Voiam să te întreb cum percepi, din punct de vedere uman, cum percepi toată această solidaritate? În ce fel te poziționează în raport cu emoțiile tale? Lumea empatizează spontan cu învinși, în cazul Ucrainei nu e vorba de învinși, e vorba de niște... Cel mai mic, cel mai puțin. Da, e vorba de niște oameni complet nevinovați, civili, nu? Ale căror vieți sunt distruse, uneori sunt uciși chiar ei sau le sunt uciși oamenii pe care îi iubesc, le sunt distruse casele, le este anulată viața și e reacția asta spontană în a încerca să ajuți viața să continue, de fapt. Despre asta e vorba. Noi cu toții încercăm să asigurăm o viață Ucrainei, aceeași viață pe care Putin o neagă. Dinspre Rusia vine înspre Ucraina acest impuls de negare a vieții, de destrudo, cum ar zice psihanaliștii, de distrugerea oricărei forțe vitale, iar în partea asta la altă a lumii, nu în lumea liberă, cum o numim de regulă, noi încercăm din răzputeri să asigurăm continuitatea vieții, există o definiție a națiunii care îmi place mie, de acum un secol, a lui Max Weber. Spune Weber într-o conferință: o națiune e o comunitate de memorie și de sentiment. Mie mi se pare că nu mai e doar o definiție a națiunii, ci e potrivită și pentru epoca asta post-națională sau transnațională. Trebuie să devenim cu toții o comunitate de memorie și de sentiment. Și asta am devenit, de fapt. Suntem comunitatea de memorie și de sentiment a Ucrainei, pe care Ucraina era în pericol să o piardă. Îi se distrusese acest loc în care își putea exercita această comunitate. Toată planeta, mai puțin Rusia și nu poate Belarusul, să spunem, e o comunitate de memorie și de sentiment cu Ucraina. Asta se întâmplă, de fapt. Și dincolo de suferința enormă pe care se întemeiază, faptul că putem avea încă atâta empatie, toată lumea a reacționat, chiar și birocrațiile europene și americane și birocrația NATO și așa mai departe, au reacționat foarte repede, de fapt, dacă stăm să ne gândim. Da. Un statu quo economic construit în câteva zeci de ani s-a năruit pentru Rusia în câteva zile. Foarte rapid, deja în a treia, a patra zi aveam sancțiunile, adică Rusia a pierdut instantaneu ceea ce reușise totuși să construiască, toată aparența de onorabilitate în care lumea mai credea, deși știam că sunt sute de jurnaliști întemnițați, zeci de jurnaliști uciși. Lumea prefera să nu vadă în Putin și în Rusia monstrul totalitar care erau. Ei, preferau să-i vadă aparența onorabilă și țările din Est, mai ales Polonia, dar și România, au fost tratate frecvent cu ridicări ironice din sprâncene când avertizau apropo de Scutin, colegii din vest, că Rusia nu este ceea ce crede ei că este. Și ni se spunea: aveți voi o paranoia cu Rusia, nu mai e Rusia acel stat agresor care a fost cândva. Potoliți-vă, voi cei din Est sunteți cam paranoici în legătură cu Rusia. Acum, toată construcția asta dubitativă care juca în avantajul Rusiei s-a dus, masca a căzut, fața monstruoasă a Rusiei este din nou vizibilă pentru toată lumea și asta sper că nu se va mai putea ascunde. Nu văd cum s-ar mai putea relua relații economice normale, cum s-ar putea integra politic în comunitatea națiunilor acest stat agresor care a dezvăluit cât este de brutal să tragi în clădiri care sunt marcate în fața teatrului Moscova cu copii exact. Și în spate. A comentat cineva, a spus, tocmai de asta au tras pentru că era semnalizat ca adăpost pentru copii. Tocmai pentru a arăta că sunt dispuși să distrugă orice și că nu au niciun fel de reținere în a ucide copii, bolnavi, bătrâni, femei și așa mai departe. Fața asta monstruoasă a Rusiei este vizibilă pentru toți și va rămâne vizibilă pe termen lung,
Iar Vladimir Putin, nu vreau să fac pronosticuri, e destul de complicat să sperăm că va fi judecat la Haga și așa mai departe, dar chiar dacă pare pur formală faptul că declarația Statelor Unite nu l-au numit criminal de război e importantă. Pentru că dincolo de condamnarea de la Haga, sau dacă se va ajunge vreodată acolo, există condamnarea asta care nu e doar o condamnare politică. E ceea ce vedem cu toții în Rusia și în Putin astăzi și vom vedea pe termen lung, indiferent dacă se va ajunge și la o condamnare juridică.